Bun găsit astăzi ca o invitație spre studiu. Studiul care are limite foarte bine trasate, studiul în linii de responsabilitate, studiul în linii etice vis-a-vis de numerologie. Un domeniu fascinant care ne structurează propriul univers, de unde mai departe putem pleca într-o călătorie lină și mai senină către ceea ce înseamnă exteriorul nostru și lumea în care trăim. Se numește cursul de numerolog certificat, cod COR 516102 și vă amintim, Asociația Numerologilor din România este singurul furnizor din București și primul din România de formare profesională în acest domeniu al numerologiei, iar echipa care vă este alături în această a doua ediție a cursului de numerolog certificat este compusă din 7 traineri, echipa Asociației Numerologilor din România. Dintre cei 7, 4 sunt autori ai standardului ocupațional. Domnule Anatol Basarab, de ce ar trebui să vină cei ce ne urmăresc sau de ce considerăm noi că este un curs util pentru cei ce ne urmăresc? Este un curs util din câteva motive. Odată pentru că este util, punct. 2. Este util pentru acei oameni care vor să se desăvârșească pe ei și cunoașterea lor într-un mod organizat, constructiv, verificat, controlat, în direcția devenirii unui numerolog acreditat, adică numerolog de aici încolo profesionist, la terminarea instructajului sau școlii, care durează și care conține o serie întreagă de examene de trecere de fază, examene periodice, examene scrise și practice, iar în cele din urmă suma tuturor examenelor deja avute pe parcurs plus examenul final, fie te atestă, adică preiei examenul final, fie nu te atestă ca numerolog certificat, adică profesionist. Bun, dacă se întâmplă că nu, atunci poți să vii data viitoare la examen și să mai încerci încă o dată. Ideea este ce? Funcția Asociației Numerologilor și numerologul acreditat are o funcție foarte importantă în societatea respectivă de normare. Adică de a face niște norme, niște reguli și niște limite în care să se înțeleagă foarte clar ce este numerologia, cine este numerologul, ce nivel de educație trebuie să aibă și ce nivel de etapizare a științei, cunoașterii și practicii lui trebuie să o aibă obligatoriu în conformitate cu standardul ocupațional exact, în care e scris cu lux de amănunte și orele și practica și teoria care trebuie făcută, modul și felul exact, nu fiecare predă în teme ce îi trece prin cap sau... Și tocmai de asta este un standard ocupațional pe care l-am creat, care descrie cu lux de amănunte etapele și forma de educație și modul de educație și examinările și toate astea. Trebuie să fie toate la fel. De ce mai trebuiește? Pentru că abia atunci când ai o formare instituțională, să o numim, iar Asociația Numerologilor din România este o asociație, cu acte în regulă, cu tot ce trebuie, abia atunci când ai o creștere sau o dezvoltare instituțională, abia atunci putem să punem un fel de sigiliu pe acea bucată de aur și să spunem că uite, asta este un lingou, adică este profesionist, este certificat, este măsurat, este verificat și urmărit procesul lui evolutiv. Adică inclusiv după cursului. Evident, pentru că după asta face parte dintr-o asociație și să asumă anumite responsabilități și reguli în lumea asta a numerologilor, nu fiecare pe urmă după curs nu știu ce face, adică are o anumită etică, deontologie, își cunoaște anumite limite, unde poate să pronunță, unde nu poate să pronunță și așa mai departe. Astăzi în România încă există numerologi care s-au autodenumit. Au mai fost, nu numai numerologie valabilă, au mai fost și medici veniți de prin Italia care au practicat chirurgia plastică sau ceva ani la rând, 10-15 ani în București, nimeni nu l-a întrebat. Este acreditat, este validat sau doar s-o auto-însușit. Uite, chiar și în direcția asta a numerologului, în viitor va trebui să se facă o normare și o regulă. Cine este numerolog, cine nu este numerolog. Dar în curând cineva îi va întreba, da, prin ce atesti că ești numerolog? Păi, uite, ăștia sunt atestați, dar voi cine sunteți? Păi, noi suntem numerologi, dar nu sunteți atestați. Nu, înseamnă că aveți o evoluție cumva haotică sau de capul vostru. Prin urmare, știți cum? Îmi place mai mult
un lingou gata făcut, știu că l-ai verificat și ștampilat, decât o bucată de aur chiar mai mare decât în lingourile, dar în cărbune acolo amestecată. Eu trebuie să învăț să o prelucrez. Poate e aur ăla, poate nu e aur, cât n-are o formă, e haotic așa, ceva e mai dezvoltat, ceva e gol înăuntru. O linie s-a dus foarte departe și nu trebuia bucăția de aur. Pe când aurul are o formă foarte, lingou are o formă foarte pătrată, e verificat, e ștanțat, e acreditat și cineva mi-l vinde cu o anumită responsabilitate. Cam așa se întâmplă. Eu pot să mă urc în mașina unui om care întâmplător, nu știu care este evoluția și școlarizarea, instruirea lui, să mă urc într-o Formula 1 și întâmplător poate mă va duce în viață în capătul celălalt orașului, dar totuși prefer să mă urc cu cineva profesionist, Schumacher sau cineva, unul care e profesionist, care are atestare în timp și în practică că știe să conducă o astfel de mașină. Altfel, întâmplător, pot să mă uit cu oricine în tank, dar totuși m-aș urca cu cineva care este tankist, că de aia se numește tankist și nu artilerist. Așa e și în numerologie. De ce trebuie să mai facă? Pentru că abia acolo începi să-ți dai seama de limite, de ceea ce cu adevărat cunoști și ce nu cunoști, ceea ce poți înțelege ușor și deja ești înțeles și ce n-ai înțeles și nu poți înțelege încă, pentru că ai tu o limită, de exemplu, oricare, nu contează care o fi, dar la un curs de genul respectiv, când ai în jurul tău o mulțime de treneri și ceilalți elevi care sunt seminții, te poți compara cu ei, că numai așa știm cine suntem prin comparație. Când tu te-ai autonomit și ți-ai dat o denumire și nu te compari cu nimeni, atunci evident că tu ești cel mai bun. Pentru că e normal psihicul tău să te protejeze, spun, da, eu sunt cel mai bun ca mine, altul nimeni nu este și eu tot așa. Dar când te compari cu ceilalți elevi, ca la sport, când te compari cu ceilalți care facem 100 de metri, imediat îți dai seama unde ești tu și că nu ești cel mai bun, că sunt alții mai buni decât tine, fug mai repede decât tine 100 de metri. E la fel și în numerologie și asta este foarte important să-ți dai seama în timpul studiului, programat, organizat, adică are la bază metodologie, are la bază o pedagogie, adică niște procese pedagogice. Treci prin toate astea, îți dai seama de ce limitele tale, avantajele și dezavantajele, unde ești bun, unde ești slab. Poți să alegi un domeniu după care, din numerologie, de exemplu, să fii numerolog în ceea ce se numește relația de cuplu sau familie sau ceva. Dar nu mă bag în business sau nu mă bag în ceva. În general, orice școlarizare instituționalizată, etapizată, programată, în baza unor cursuri bine gândite, numai cursurile ca să le faci, suportul de curs, nu vă dați seama câtă muncă este acolo, câtă cunoaștere îți trebuiește, cât nivel de sintetizare a informațiilor, de ordonare, structurare a acelor informații ca să faci un curs, un suport de curs. Dar apoi trebuie după aia să și le predai într-un anumit fel. Că știi care e, cursul poate fi genial, dar cel care predă să le predă o formă greșită, să ducă mintea către ezoterism sau să ducă către cu totul altceva și la sfârșit vom avea cu totul alt rezultat. Numerologul acreditat și funcția respectivă și tocmai în asta constă a face o ordine în piața numerologilor din România, iar mai târziu în toată Europa sau oriunde cineva va vrea să facă ceva similar. Vor avea și ei nevoie de ce? De niște suport, cum ați făcut voi. Păi așa am făcut noi, așa legislația în România era legislația ca în Comunitatea Europeană, până la voi, statul vostru trebuie să adapteze legislația la ceea care deja în România există, standardul ocupațional există, o faceți și voi și tot așa. Adică e un proces din început, dar care odată cu trecerea timpului va avea rigoare, va avea putere și va avea lege. Prin urmare, eu aș recomanda în primul rând acum tuturor celor care practică numerologia din pasiune, ceea ce este lăudabil, oamenii au depus niște eforturi să învețe numerologie, au ajuns unii dintre ei pe anumite capitole chiar foarte buni, lasă de dorit pe alte capitole. Unii știu foarte bine să exprime, dar nu exprimă ce trebuie, alții nu știu să exprime, dar spun ce trebuie și concis. Adică le-aș recomanda lor, anume în primul rând, ca să nu strezească printre ultimii, chiar ei să fie cei care vin acum, că altfel nu întâmplător ai făcut ocupații până acum, până întâmplător ai studiat, ai acumulat niște cunoștințe. O venit timpul să ți le acreditezi, dar asta o poți face numai în cadrul unui curs acreditat. Corect? Corect. Și încă un element important, cursul pe care îl ține echipa Asociației Numerologilor din România
se centrează pe ceea ce dumneavoastră ați dezvoltat în România. Ați dezvoltat anume acest aspect pragmatic al numerologiei. Și multidisciplinar în același timp. Când cei care vor face, vor înțelege și ei foarte bine în ce constă puterea, secretul, hachița sau momentul important al ceea ce se numește meneteu. Este un instrument și el este foarte util, foarte necesar și nu poți merge mai departe până când nu cunoști baza, ceea ce se numește modelul numerologic de tipologizare. Toate restul sunt, spunem așa, crenguțe care derivă din trunchiul respectiv. Trunchiul respectiv are și el rădăcină, cum s-a creat și restul. Despre asta nu o să vorbim, asta rămâne în ascuns, pentru că asta e bucătăria, asta e sub pământ. Ne interesează trunchiul și tot ce poți face de aici mai departe și fructele pe care poți fiecare dintre voi să le doresc. Prin urmare, încă o dată, m-aș adresa călduros tuturor celor pe care îi cunosc și care mă cunosc și care au dezvoltat, s-au dezvoltat în domeniul numerologiei până la un anumit nivel. În unele zone am spus chiar foarte bune, în altele rămâne încă de dorit. Dar nu asta contează. Contează că dacă totuși au depus atât de mult efort și împreună am făcut cursuri și au făcut și cursuri și cu alții, nu contează. Contează că au depus niște eforturi. Chiar ei trebuie să fie primii care vin să termine școala, cursul acreditat, să se acrediteze, ca să nu se trezească în cele din urmă că unii care acum au venit fără cunoștință aproape că zero, au devenit numerologi acreditați dacă și-au luat examenul și mâine pe mine o să te întrezești și o să întreb, dar tu cine ești? Eu sunt cu tare, dar eu sunt acreditat, dar tu cine ești? Tu de ce activezi în general pe piața asta, denumindu-te așa, când tu nu ești numerolog? Uite, eu și sunt oameni, unii care vor termina, dar au tupeu, să-ți închidă gura. Așa e făcută lumea. Uite, eu sunt acreditat, tu cine ești? Îmi iei pâinea de la gură sau nu știu, vor găsi acolo. Oamenii sunt oameni. Prin urmare, cei care deja ați terminat cursuri, inclusiv cu mine sau cu altcineva, bine de tot pentru voi ar fi ca să spunem așa, nu știu cum să spunem, le place fraza, să intrați în legalitate, nu? Adică să faceți chiar voi primii cursurile respective, ca fiind acreditați mai târziu și cu competențe și cu acreditat de stat, să puteți duce cursurile astea după același model în alte orașe sau în alte zone sau poate chiar și în alte țări, dar fiind deja acreditați. Altfel, oricine vă va întreba, unul dintre care o terminat, că uite, el e acreditat, dar tu cine ești? Este șansa numerologilor să normeze ceea ce înseamnă cunoaștere în domeniul numerologiei pe piața românească înainte de orice. Să normeze, să structureze, să facă ordine prin ei însăși, prin faptul că dețin o hârtie sau un document oficial, asta îți dă o anumită putere și denotă faptul că ai avut o dezvoltare instituționalizată. Ai avut oameni care te-au verificat, care te-au controlat, care au fost cu tine de acord, care ți-au pus notă, ai trecut examenele de fază, ai trecut extemporalele, cum ar fi spus, tot felul de probe scrise și teste și la sfârșit ai terminat și examenul final sub observația reprezentanților statului. Ei, din momentul respectiv, eu și oricare te cred mai mult că ai școală și te pricepi decât doar te pricepi. Detaliile se găsesc pe www.asociațianumerologilor.ro, dar și pe toate rețelele de socializare ale ANR. Vă așteptăm!